Distanțarea socială este o armă cu două tăișuri, potrivit specialiștilor. Deși cel puțin până în prezent pare a fi singura metodă eficientă de luptă cu virusul SARS-CoV-2, efectele izolării asupra psihicului uman sunt îngrijorătoare și cu urmări pe termen lung, după cum avertizează psihologii. Specialiștii trag un semnal de alarmă și avertizează că până și persoanele cu o adaptabilitate bună pot experimenta o serie de probleme legate de izolare, distanțarea de cei dragi și teama pentru securitatea lor fizică și financiară. Psihologul Cristina Gemănaru se află în legătură directă cu noi și ne transmite mai multe informații despre efectele izolării asupra psihicului nostru. Bun găsit, doamna Gemănaru! Vă ascultăm! Este adevărat că omenirea trece la momentul actual printr-o perioadă cu care nu s-a mai întâlnit și atunci, da, se modifică într-o oarecare măsură atât atitudinile noastre cât și comportamentul din viața de zi cu zi. Vorbim despre izolare și despre efectele izolării asupra stării noastre de psihic. În principiu, izolarea presupune privarea de anumite libertăți a fiecăruia dintre noi sau privarea de la acțiunile zilnice din viața de zi cu zi, acțiuni care până la urmă noi le îndeplineam și le executam cu scopul de a ne aduce o stare de bine. O stare de bine în plan financiar, o stare de bine la nivel social, o stare de bine la nivel de implicare în anumite acțiuni de ajutare a comunității. Bun, în momentul în care discutăm despre izolare, ar fi bine să conștientizăm, în primul rând, că aceasta presupune, în primul rând, ca să fim conștienți de acțiunile faptelor noastre, să fim conștienți că atunci când ne asumăm și ceea ce presupune izolarea, să fim conștienți că orice consecință a faptelor noastre se poate răsfrânge atât asupra siguranței noastre de zi cu zi, dar și asupra siguranței celor din jurul nostru. Și da, ne putem întâmpina cu, putem să dezvoltăm anumite episoade, să spunem, de anxietate în prima fază, episoade de neliniște, de nemulțumire în ceea ce ne privește pe noi. Și anxietatea încet, încet poate conduce într-o formă mai avansată la acele episoade de depresie, manifestate prin anumite stări de tristețe, stări de neliniște, de angoasă, stări în care nu prea reușim să ne mai găsim echilibrele și ancorele de care să ne agățăm. Cu toate acestea, e bine să căutăm în interiorul nostru, pentru că, da, psihicul nostru este construit de așa manieră încât își demonstrează resursele nebănuite pe care le are, tocmai în astfel de situații. Și fiecare dintre noi dispunem de astfel de resurse pe care le putem folosi în astfel de situații de tensiune și în astfel de situații de izolare. Avem mai mult timp pe care îl putem petrece alături de membrii de familie, putem să discutăm despre vechile probleme pe care le avem în familie și de care tot timpul nu aveam cum să le discutăm și să le rezolvăm datorită lipsei noastre de comunicare și lipsei noastre de timp, putem să petrecem mai mult timp alături de copiii noștri, alături de adolescenții pe care îi avem în casă, putem să ne centrăm asupra stării noastre de bine. În momentul în care starea noastră psihică, emoțională, este oarecum perturbată și este negativ influențată, ar fi bine ca în acele momente să găsim o persoană de suport cu care să discutăm. Ar fi bine să înțelegem că orice acțiune de agresivitate verbală sau fizică asupra cuiva poate aduce consecințe grave, în primul rând asupra noastră, asupra celor care facem aceste acțiuni, și atunci poate este mai indicat că atunci când mă simt nesigur, atunci când sunt anxios, când am anumite stări de nervozitate, când am anumite stări de neliniște, să încerc să apelez la o anumită persoană cu care să pot comunica și cu care să îmi pot explica trăirile și sentimentele mele negative din acele momente. Sunt convinsă că în curând vom reuși să trecem peste această perioadă și să ne reluăm activitățile din viața de zi cu zi, activități ce ne ajută pe noi atât în plan social cât și în plan emoțional și în plan financiar, dar și la nivel spiritual și la nivel de